Superliga vă este oferită de Superbet. Frig acum la Botoșani, minus un grad, nu e prea multă lume în tribune, deși, iată, a venit una dintre echipele bune din campionat, e vorba de Rapid. FC Botoșani are un singur punct obținut în ultimele trei etape, de aceea echipa trebuie să tragă tare pentru a se păstra măcar în zona de siguranță. Deocamdată sunt acolo, nu sunt amenințați cu retrogradarea. Trebuie să fie mai lat după fugă. Da, da. N-a ieșit, n-a ieșit pentru frumusețea fazei și continuă această acțiune mai lat. Roman, iată, sunt 5 contra 2 și trage în portar încă o dată. Ocazie imensă care nu s-a încheiat, acțiunea nu s-a încheiat, este lovitură de la colț, dar Mailat alege cea mai proastă variantă posibilă. Acum degeaba își, regreți, acum degeaba își dă regreți, seama fabuloasă. Lui. Păcat că nu o vedem de la începutul ei. Da, cred că a plecat din propria jumătate. Da, i-a luat pe toți la fugă, i-a depășit pe toți, iar aici, eu cred că după fuga asta, deja nu ți se mai oxigenează creierul și nu mai gândești. Toată lumea, toată echipa e în careu. Un libero, libero era chiar Duga. A, nu, era cineva aici, n-am observat. Și aici Fanionul rămâne jos. Nu, e offside. E offside, e offside. Da. Da, offside-ul e vizibil și este semnalizat corect. Primul corner. Oh, gol, gol, gol. Cine a dat acolo pe Noiu? Cu stângul. Minge care trece prin ce? Cel cred grup că n-a văzut mingea. N-a văzut o papă, n-a văzut mingea. Foarte bine și așează mingea pe stângul și o pune pe Tun. Ștefan Pănoiu, da, al treilea său gol în acest sezon de Superliga. Cel puțin deocamdată inspirată titularizarea lui Pănoiu în fața lui Sefer. E adevărat că poți juca și împreună, dar s-a întâmplat foarte rar. Nu știu cât e gol de portar, nu cred. Aici să vedem. Nu e traiectoria ciudată. M-am tot crezut că a fost mingea deviată. Nu e deviată. Nu e deviată. Nu e deviată. Tot cu stângul, mingea centrată bine aici la colțul careului mic, Papo! S-a lăsat pe spate, prea mult exterior. Cred că îți dai seama că e și lui teamă. E în subconștient, evident, această teamă, după ce ai stat 4 luni din cauza unei accidentări. Și la revenire, e bine să nu forțezi nota, deși el l-a revenit etapa trecută. Etapa trecută, da, da. Oricum e, de-abia. Dar e bine să nu forțezi. Aici este mai lat. A venit după el Săpunaru, iată-l și pe Emers. Bună pasa Țigănașu, este în poziție bună și scoate Horațiu Moldovan. Fantastic. Ceea ce era un autogol formidabil, reflexul lui Horațiu Moldovan. Fantastic. Horațiu Moldovan, iată încă o dată. Poziția corectă aici, da. Noi este Junior Moraes. Da. Junior Moraes, iar apoi Iacob este cel care degajează mingea. Bine, bine, bătută, Moldovan, fabulos, din nou portarul Rapidului este fabulos, cred că la lovitura de cap a lui Mutombo. Hai să vedem și noi faza în reluare, incredibilă și norocoasă până la urmă că scoți asta să se ducă în bară și să revină în teren, e una, odată șansă să nu vină la un adversar, E o intervenție excepțională a lui Horațiu Moldovan. Bună centrarea. Săpunaru controlează mingea, pasează bine înapoi și vine lovitura de cap a lui Dugangici. Florescu, interesant, a început aici la Botoșani, s-a dus la Craiova, n-a jucat mai deloc și se întoarce la Botoșani. E adevărat, șutul lui Costache încerca să dea la poartă. Papo ține de minge, pasa pentru Dugangici. Dugangici primește de la adversar, Dugangici pe lângă poartă. Nu-i offside. Nu-i offside. Nu e. Bine, nu știu dacă s-a semnalizat. Am auzit fluierul. E adevărat că dacă se ducea în poartă aveam VAR. Sigur.
mai lat de 20 de minute cel puțin, de când a fost mutat de aici din stânga, a dispărut din joc Camara. Fanion rămâne jos, este 1-1, egalează în minutul 90 Camara. Să vedem. Fanionul rămâne jos deocamdată. Ce bucurie. Să nu le strice varul, să vedem. Aia vom vedea. Deși pe atacul celor de la Botoșani un asistent foarte bun, Ovidiu Artene. Intra de puțină vreme Camara, a revenit aici după ce în sezonul precedent a jucat în Liga a doua. Unde ești? Unde ești, Camara? E acum mâna lui, dar mâna nu se pune. Cred că ne trebuie totuși o linie acolo. Destul de riscantă finalizarea. Și preluarea asta, da. De sub bar acolo, de sus, imparabil. No. Papo, centrarea lui Papo! Dragoș Grigore, fabulos! Senzațional! Dragoș Grigore, am văzut bine? Dragoș Grigore, el, da. Senzațional, ce răsturnare de situație. Ziceam de noroc cu Botoșanului. Mai erau 30 de secunde. Dragoș Grigore, stop pe piept și foarfecă pe spate. Deci Mutul a băgat în teren pe Dragoș Grigore ca să apere un 1-0 și Dragoș Grigore îi scrie golul victoriei, probabil. I-a trăgut glonțul pe la ureche lui Mutu. Rapidul revine pe podium cu această victorie. A sărit prost acolo. Centrarea lui Papo, dar golul lui Dragoș Grigore este... este colosal. Da, gol de fotbalist. Gol de atacant. Gol de vârf de atac. Gol de cum vrei tu să-i spui. E gol de 3 puncte, până la urmă. Asta e cel mai important pentru ei. Gol de 2 puncte, să zicem. Da, de 2 puncte. 2 puncte în plus. 2 puncte. Superliga vă este oferită de Superbet.